Drumul național 57B, Anina Bozovici, trece prin valea și prin cheile râului Minis. Mergând pe acest drum spre Bozovici, după ce trecem de cantonul silvic Valea Minis la circa 700 de metri pe drum, pe partea dreaptă a drumului se zărește o cascadă sezonieră. Însă când debitul de apă este mare, cascada ne oferă o priveliște spectaculoasă. Continuând mai departe spre Bozovici, acolo unde drumul se intersectează cu paralela de 45 de grade de latitudine nordică, ajungem la popasul Paralela 45, adică la izbucul Bigar. Apa apare de sub stânca impunătoare și își face loc spre râul Minis pe un traseu scurt, dar abrupt. Izbucul are apă din belșug, iar cascada e doar o spumă albă de sus până jos. Apa izbucului Bigar nu se varsă oricum în râul Minis, ci se varsă printr-o cascadă formată pe un con de tub calcaros. Cheile Minisului își păstrează frumusețea autentică indiferent de anotimp, însă primăvara, când zăpada se topește, râul Minis devine învolburat. Atunci, ogașele vin gălăgioase la vale de pe coastă, iar unde e rost de ieșit apă din stâncă, acolo e ceva ce merită văzut. Așadar, luați răgaz o clipă și admirați aceste frumuseți naturale din Valea-Almajului.